Bună ziua! Numele meu este Liliana și sunt consilier stil de viață sănătos. Astăzi vă vorbesc despre siropul Eco cu fenicul și cimbru de la Krauter, care combate tusea seacă. Este un produs terapeutic pentru gât și căile respiratorii. Siropul este o combinație dintre miere fină din flori cu ulei de fenicul și cimbru. Are efect calmant și este un ajutor natural în cazul afecțiunilor cauzate de tuse sau iritații. Nu conține aditivi, arome artificiale, coloranți și îndulcitori. Siropul are efecte excepționale asupra aparatului respirator, acționează în caz de tuse seacă, răgușeală, laringite și inflamații ale gâtului. Vi-l recomand cu drag. Vă las linkul unde îl puteți comanda singuri, dacă nu, îmi lăsați un mesaj și vă ajut. O zi frumoasă!